veșnicilor, amin. Bucură-te curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu, cu trup spre mântuirea tuturor. Că neamul omenesc a aflat mântuire prin tine și noi să aflăm raiul. Născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului Tău, Teoctis, Patriarhul, Părintele nostru, în loc luminat, în loc vedeaților, odihnele unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală să vă știe prin cuvânt, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iată-i Lui, Dumnezeu să-L ierte. Că nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat, dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna dormitului robului Tău, fericitul într-o pomenire, Teoctis, Patriarhul Hristoase, Dumnezeu nostru, și ție mărire înălțăm împreună și Părintelui Tău, celui fără de început, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Noi este sfânt precum Tu, Doamne, Dumnezeul meu.
întărit pe noi pe piatra mărturisirii tale. Marea vieții, văzând-o înălțându-se de viforul ispitelor, la limanul tău cel vin, alergând spre către tine, scoate din stricăciune viața mea, mult milostive. Cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi pământenii din pământ suntem zidiți și în același pământ vom merge. Precum ai poruncit cel ce m-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem făcând tânguire de îngropare, cântare, aliluia. Cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Crescătoarea lui Dumnezeu și Maica Luminii, pentru cântări cinstivă să o mărim. Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu puteați a căuta oștile îngerești. Iar prin tine, prea frată, s-ar dat oamenilor cuvântul întrupat, pe care, mărindu-l cu oștile cerești, pe tine te feri. Doamnește Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai dat Sfințiotei ucenici și apostoli tăi de împărăcei celor, iar după Sfântă învierea ta cea de-a treia zi, cu harul tău ai adăluit puterea de a lega și să lega păcatele oamenilor, ca să fie legate și încet pe dânși pe pământ sau legați tot așa să fie deslegate și încet pe dânși pe pământ sau deslegate. Ceea ce prin spus a ta iubire de oameni ai vrenicit pe noi smeriți și nevrenicit.